Clar, din perspectiva mea ca medic, este foarte ușor să fiu integrată într-o policlinică, într-un ambulatoriu de specialitate unde sunt multe specialități, pentru că creez o legătură mult mai bună cu toți ceilalți specialiști și putem să, dacă vreți să o numim așa, facem o comisie în momentul în care avem o problemă deosebită cu unul din pacienți, comunicăm între noi. Cât pentru pacient, este foarte important să fie așa. De ce? A venit la mine, am constatat că are nevoie de un consult oftalmologic, am pus mâna pe telefon, am sunat în recepție, e disponibilă doamna doctor? Dacă da, l-am și trimis la medicul oftalmolog. Ceea ce înseamnă că pentru el a scutit timp și mai mult decât atât și-a rezolvat problema mult mai repede. Așa, dacă eram, într-un cabinet singură, evident îi puneam biletul de trimitere în mână și spuneam descurcă-te. Nu, e mult mai bine așa. Cu siguranță e mult mai bine așa, pentru amândoi.